biserica aceasta și pentru cei ce cu credință, cu evlavie și cu frică de Dumnezeu intră întrânsa, Domnului să ne rugăm. Pentru Marele Domn și Părintele nostru, prea fericitul Patriarhul Chiril, și pentru Domnul nostru înalt preasfințitul Mitropolitul Vladimir, și pentru Domnul nostru înalt preasfințitul Arhiepiscopul Nicodim, și pentru Domnul nostru preasfințitul Episcop Patroclo, pentru cinstirea preoțimii și cea de Hristos diaconimei, și pentru tot clerul și poporul Domnului să ne rugăm. Pentru ca să dea lor fii spre moștenirea neamului și toate cererile cele către mântuire Domnului să ne rugăm. Pentru ca să le se trimită lor dragoste desăvârșită, pașnică și ajutor Domnului să ne rugăm. Pentru ca să fie binecuvântație în deplină înțelegere și în credință tare Domnului să ne dăruiască lor nuntă cinstită și viață neîntinată Domnului să ne rugăm. Pentru ca să fie izbăviți ei și noi de tot necazul, mânia, primejdia și nevoia Domnului să ne rugăm. Apără, mântuiește, miluiește și ne păzește pe noi, Dumnezeule, cu harul Tău. E prea sfânta, prea curată, prea binecuvântată, Marita, stăpâna noastră, de Dumnezeu născătoare și pururea Fecioara Maria, cu toți Sfinții să o pomenim, pe noi înșine și pe alții și toată viața noastră lui Hristos Dumnezeu să o dăm. Că ți se cuvine toată slava, cinstea și închinăciunea Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Domnului să ne rugăm. Dumnezeule cel veșnic, care pe cele despărțite le aduni într-o unire și ai pus dragostea legătură neîntreruptă, cel ce ai binecuvântat pe Isaac și pe Rebecca și ai arătat pe ei moștenitori făgăduinței tale, însă-ți binecuvântează și pe robii tăi aceștia, povățuindu-i pe dânsii spre tot lucrul bun, că milostiv și iubitor de oameni Dumnezeu ești și ție slavă înălțăm, Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Pace tuturor! Că ți se cuvine toată slava, cinstea și închinăciunea Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Să Omul lui Dumnezeu Vădim, cu roaba lui Dumnezeu Cristina, în numele Tatălui și al Fiului și al Sfântului Duh. Amin. Se lăgodește robul lui Dumnezeu Vădim, cu roaba lui Dumnezeu Cristina, în numele Tatălui și al Fiului și al Sfântului Duh. Amin. Se lăgodește robul lui Dumnezeu Vădim, cu roaba lui Dumnezeu Cristina, în numele Tatălui și al Fiului și al Sfântului Duh. Amin. Se lăgodește roaba, nu văd. Se lăgodește roaba lui Dumnezeu Cristina, cu robul lui Dumnezeu Vădim, în numele Tatălui și al Fiului și al Sfântului Duh. Amin. Se lăgodește roaba lui Dumnezeu Cristina, cu robul lui Dumnezeu Vădim, în numele Tatălui și al Fiului și al Sfântului Duh. Amin. Se lăgodește roaba lui Dumnezeu Cristina, cu robul lui Dumnezeu Vădim, în numele Tatălui și al Fiului și al Sfântului Duh. Amin. Domnului să ne rugăm. Doamne Dumnezeul nostru, care împreună cu sluga Patriarhului Avram ai călătorit din Mesopotamia, trimitându-i să logodească femeia stăpânului său Isaac și că Tu din început ai zidit parte bărbătească și femeiască și de la Tine se însoțește bărbatul femeie spre ajutor și spre dăruirea neamului omenesc. Însă
dar, Stăpâne Dumnezeul nostru, Cel ce ai trimis adevărul peste moștenirea Ta și făgăduința Ta peste robii Tăi, părinții noștri cei aleși, ai Tăi din neam în neam, caută pe robul Tău Vadim și pe roaba Ta Cristina și întărește logodna lor în credință, în înțelegere, în adevăr și în dragoste. Că Tu, Doamne, ai arătat să se dea logodire și să se întărească toate. Prin El s-a dat lui Iosif stăpânirea în Egipt, prin El s-a preamărit Daniel în țara Babilonului, prin El s-a arătat adevărul Tamarei, prin El Părintele nostru cel ceresc s-a înviurat în Marea Roșie. Căci prin cuvântul Tău cel adevărat, cerurile s-au întărit și pământul s-a întemeiat și dreapta robilor Tăi să se binecuvânteze cu cuvântul Tău cel puternic și cu brațul Tău cel înalt. Însuși, dar și acum, Stăpâne, binecuvântează această punere a inelilor cu binecuvântarea cerească și în Îngerul Domnului să meargă înaintea lor în toate zile vieții lor, că Tu ești Cel ce binecuvântezi și sfințești toate, că Ție sunt și Ție slavă înălțăm, Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Sănătate și mântuirea lor. Că milostiv și pe toate oameni Dumnezeu ești și Ție slavă înălțăm, Tatăl și Fiul și Sfântul Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Este Domnul. Slavă Ție, Dumnezeul nostru, slavă Ție. Care mare vinere de măslină împrejurul meții Tale. Slavă Ție, Dumnezeul nostru, slavă Ție. Iată așa se va binecuvânta omul cel ce se teme de Domnul. Slavă Ție, Dumnezeul nostru, slavă Ție. Se va binecuvânta Domnul din Sion și vei vedea bunătățile Ierusalimului în toate zilele vieții Tale. Slavă Ție, Dumnezeul nostru, slavă Ție. Și vei vedea pe fiilor Tăi pace peste Israel. Slavă Ție, Dumnezeul nostru, slavă Ție. Binecuvântat acum și pururea și în vecii vecilor. Cu pace Domnului să ne rugăm. Pentru robii lui Dumnezeu Vadim și Cristina, care acum se însoțesc unul cu altul prin taina nunții, și pentru mântuirea lor Domnului să ne rugăm. Pentru ca să fie binecuvântată nunta aceasta, ca și ceea cea din Cana Galilei Domnului să ne rugăm. Pentru ca să se dea lor viață cumpătată și naștere de prunci buni spre folos Domnului să ne rugăm. Pentru ca să se veselească ei la vederea fiilor și fiicelor lor Domnului să ne rugăm. Pentru ca să li se dăruiască lor putere fără de prihană în viață Domnului să ne rugăm. Pentru
Născătoarea și pururea Fecioara Maria, cu toți sfinții să o pomenim, pe noi unii și unii pe alții și toată viața noastră, lui Hristos Dumnezeu, să udăm. Că ți se cuvine toată slava, cinstea și închinăciunea Tatălui și Fiului, și se va uni cu femeia sa și vor fi amândoi un grup, și pe care i-a unit Dumnezeu, omul să nu-i despartă. Cel ce ai binecuvântat pe robul tău Avraam și ai deschis pântecele sale și l-ai făcut tata multe neamuri, cel ce ai dăruit pe Isaac de veche și ai binecuvântat lor și le-ai dăruit lor prunci pe Efrem și pe Manase, care ai primit pe Zaharia și pe Elizabeta și le-ai dat lor prunci pe înainte mergătorul, cel ce din rădăcina lui Isei, după trup, ai crescut pe pururea Fecioara și din trânsa te-ai întrupat și te-ai născut spre mântuirea neamului omenesc, care pentru negrăitul tău dar și multă bunătate a venit în Cana Galilei și nunta care era acolo ai rămânat. Iată acum os din oasele mele și trup din trupul meu. Acesta se va numi femeie, căci din bărbatul său s-a luat ea. Pentru aceasta va lăsa omul pe tatăl său și pe mama sa și se va uni cu femeia sa și vor fi amândoi un trup, și pe care Dumnezeu i-a unit, omul să nu-i despartă. Și acum, Stăpâne, Doamne, Dumnezeul nostru, trimite harul Tău, Cel Ceresc, peste robii Tăi aceștia, Vadim și Cristina, și dă robii Tale aceștia să se plece în toate bărbatul său și robul bărbatului său și robului Tău acestuia să fie cap femeii, că să dețuiască după voia Ta. Binecuvântează pe dâns și Doamne, Dumnezeul nostru, pe cum ai păzit pe noi în corabie, păzește pe dâns și Doamne, Dumnezeul nostru, precum ai păzit pe Ionan în pântecele chitului, păzește pe dâns și Doamne, Dumnezeul nostru, precum ai păzit de foc pe Sfinții trei tineri, trimițându-le lor rouă din cer. Și să vină peste dâns și bucuria aceea pe care a avut-o fericita Elena când a aflat cinstita cruce. Adu-ți aminte de dâns și Doamne, Dumnezeul nostru, precum ți-ai adus aminte de Enoch și de Sem și de Ilie, Cristina, și binecuvântează pe dânsii. Dă-le lor roadă pântecelui prunci buni și bună înțelegere sufletească și trupească. Înalță-i pe dânsii ca cedrii Libanului, ca o vie odrăsălită. Dă-le lor roadele pământului, ca toate destularea având, să sporească spre tot lucrul bun și binecuvântat ție, și să vadă pe fiilor lor, ca niște mlădițe tinere de măslin împrejurul meselor și binecuvântând înaintea Ta, să strălucească ca luminătorii pe cer în tine, Domnul nostru, căruia se cuvine slava, puterea, cinstea și închinăciunea, împreună și preasfântul Tău celui fără de început, Părintul Tău celui fără de început și Duhul Tău celui de viață făcător, acum și pururea și în vecii vecilor. Domnului să ne rugăm. Doamne-iește! Dumnezeule cel Sfânt, care din țărână ai făcut pe om și din coasta lui ai făcut femeie și ai însoțit-o lui spre ajutor, pentru că așa a plăcut slavei Tale, să nu fie omul singur pe pământ. Însuși și acum, Stăpâne, întinde mâna Ta din Sfântul Tău locaș și unește pe robul Tău Vadim cu roaba Ta Cristina, pentru că de către Tine se însoțește bărbatul cu femeia, unește pe dânsi într-un gând, încununează într-un trup, dăruiește lor roadă pântecelui, dobândire de prunci buni, căci a Ta este stăpânirea și a Ta împărăția, și puterea și slava Tatălui și a Fiului și a Sfântului Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Cu roaba lui Dumnezeu Cristina, în numele Tatălui și a Fiului și a Sfântului Duh. Amin. Se cunună robul lui Dumnezeu Vadim, cu roaba lui Dumnezeu Cristina, în numele Tatălui și a Fiului și a Sfântului Duh. Amin. Se cunună robul lui Dumnezeu Vadim, cu roaba lui Dumnezeu Cristina, în numele Tatălui și a Fiului și a Sfântului Duh. Amin.
Să primim roaba lui Dumnezeu Cristina, rugul lui Dumnezeu va fi Tatăl și a Fiului și Sfântului Duh. Amin. Se roagă, se cununa roaba lui Dumnezeu Cristina, rugul lui Dumnezeu va fi Tatăl și a Fiului și Sfântului Duh. Amin. Se cununa roaba lui Dumnezeu Cristina, rugul lui Dumnezeu va fi Tatăl și a Fiului și Sfântului Duh. Altceva să primim. Este cineva prăviți să țineți și luminează de fericii. Înțelepciune. Rogi în clasă loptărea, puse-te capitelor, cu de credescu, pe viața celor de la tine și de la voi, положила еси на лавки венцы, от камени честных, живота просишала тебе, и дал еси. Înțelepciune. Не писа Катерина Сфântul Apostol Pavel citire. Să luăm aminte. Fraților, mulțumesc totdeauna pentru toate, în numele Domnului nostru Iisus Hristos, Dumnezeu și Tatăl. Supuneți-vă unui altuia în frică lui Hristos, femeile și să se supună bărbaților ca Domnului, pentru că bărbatul este ca femeie, precum și Hristos este ca bisericii, trupul său al cărui mântuitor și este, căci precum biserica se supune lui Hristos, așa și femeile bărbaților cu totul, bărbaților și femeile voastre, după cum și Hristos a iubit biserică și s-a dat pe sine pentru ea, ca să o sfințească curățită cu baiatul prin cuvânt și ca să o împățișeze ție biserică slăvită, neavând pată sau zbărăcitură, ori altceva de acest fel, și ca să fie sfântă și fără de prihană. Așadar, bărbații sunt datori să-și iubească femeile ca pe și trupurile lor, și el ce-și iubește femeia, ce se iubește, căci nimeni vreodată nu și-a urât trupul său ce hrănește, ci fiecare îl hrănește și îl încălzește precum și Hristos biserica, pentru că suntem mădularea trupului lui, din carnea și din oasele lui. De aceea va lăsa un pe dată sfârșitul mama sa și se va lipi de femeia sa și va fi amândoi un trup. Taina aceasta mare este, eu zic în Hristos și în biserică. Să luăm aminte, în vremea aceea s-a făcut nuntă în Cana Galilei și era mama lui Iisus acolo și a fost chemat și Iisus și ucenicii săi la nuntă. Și sfârșindu-se vinul, a zis mama lui Iisus către el, nu mai iau vin, a zis Iisus, cine privește pe mine și pe tine, încă n-a venit ceasul meu. Mama lui a zis celor ce slujeau, făceți orice vă va spune, și erau acolo 6 vase de piatră puse pentru curățirea iudeilor, care luau câte 2 sau 3 litri. Zisa lor Iisus, umpleți vasele cu apă, și le-a umplut până sus și le-a zis, scoateți acum și duceți nunului, iar ei i-au dus și când nunul a gustat apa care se făcuse vin și nu știa de unde este, ci numai slujitorii care scoseseră apa știau, a chemat nunul pe mine și i-a zis, orice om pune întâi vinul cel bun și când au băut bine, Și-a arătat slava sa și a văzut întrânsul ucenicii săi. Slavă ție, Doamne, slavă ție! Încă ne rugăm pentru mila, viața, pacea, sănătatea, robilor lui Dumnezeu, Vadim și Cristina, care se însoțesc unul cu altul prin taina nunții, pentru sănătate și mântuirea lor. Doamne, miluiește, Doamne, miluiește! Încă ne rugăm pentru robii tăi, Sepi și Natalia, nașilor și pentru toți deplănitorii creștini ce sunt de față în Sfântă Biserica aceasta, pentru sănătatea și mântuirea lor. Doamne, miluiește, Doamne, miluiește! Că milostiv și iubitor de oameni Dumnezeu ești și ție slavă înălțăm, Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Să Domnului să ne rugăm. Doamne, miluiește! Doamne Dumnezeul nostru, care în purtarea ta de grijă cea de mântuire, ai binevăluit Cristina, pe care ai binevoit, ai însoțit unul cu altul, păzește în pace și bună înțelegere. Arată nunta lor cinstită, ferește patul lor de întinat, binecuvântează, binevoiește să-și petreacă viața lor fără prihană și învrednicește pe dânsii să ajungă bătrâneții fericite, cu inimă curată, împlinind poruncile tale, că Tu ești Dumnezeul nostru, Dumnezeu care miluiește și mântuiești, și ție slavă înălțăm împreună și celui care de început al Tău Părinte, și prea Sfântului și Bunului și de viață, Făcătorul Tău Duh,
acum și pururea și în veci, ziua Tatăl Săvârșită Sfântă în pace și fără de păcat al Domnul să cere. Înger de pace, credincios, îndreptător, căzitor, sufletelor și trupurilor noastre la Domnul să cere. Milă și iertare de păcatele și de greșelile de noastre la Domnul să cere. Cele bune și de folos sufletelor noastre și pace lumii la Domnul să cere. Cealaltă de vieții noastre în pace și cu pocăință săvârșit la Domnul să cere. Sfârșită și vieții noastre fără durere nefurtat în pace și răspuns bun la înfricoșătoarea judecată lui Hristos să cere. Unii credințe și împărtășirea Sfântului Duh cerând pe noi și pe alții și toată viața noastră lui Hristos Dumnezeu să o dă. Cine vărăcește pe noi stăpâne cu grăbire fără de o sândă, să putem a te chema pe tine Dumnezeu, Cel ce stată și el zice. Tatăl nostru, pâinea noastră, cea de-a pururea, dă-ne nouă astăzi și iartă nouă greșalele noastre, precum și noi iertăm greșiților noștri, și nu ne duce pe noi în ispită, și ne izbăvește de cel viclean. A ta este împărăția și puterea și slava a Tatălui și a Fiului și a Sfântului Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Pace Și tuturor! Duhului Tău, Coapetele voastre Domnului să le plecați. Dumnezeule Cel ce toate le-ai făcut cu puterea Ta și ai zidit lume și ai înfrumusețat cu luna tuturor celor făcute de Tine și acest pahar de oște pe care l-a dat celor ce se însoțesc în unirea munții, binecuvântează cu binecuvântarea duhovnicească, că s-a binecuvântat numele Tău și s-a preaslăvit împărăția Ta, Tatălui și a Fiului și a Sfântului Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Paharul mântuirii voi lua și numele Domnului voi chema. Aleluia, aleluia, aleluia. Ceașul spasenia primul, imea Gospodnie prezorul. Aleluia, aleluia, aleluia. Isaie dățuiește, Fecioara Bunătăcerul, răsăritul este numele Lui, pe care slăvindu pe Fecioara o fericim. Sfinților mucenici, care bine v-ați nevoit și v-ați încununat, rugați-vă Domnului să se mântuiască sufletele noastre. Slavă Ție, Hristoase Dumnezeule, laudă apostolilor și bucuria mucenicilor, a căror propovăduire este treimea cea de oființă. Să dea vouă viață îndelungată, naștere de fruci buni, spor în viață și în credință. Să vă umple pe voi de toate bunătățile cele pământești și să vă îndrăznicească și de desfătarea bunătăților celor făgăduite. Pentru rugăciunile prea sfinte de Stăpâne Dumnezeu și a tuturor Sfinților, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin.
Slavă ție, Hristoase, Dumnezeule, nădejdea noastră, slavă ție! Să fii ca Isaac și să te înmulțești ca Iacov, umblând în pace și lucrând într-o dreptate poruncilor lui Dumnezeu. Și tu, mireasă, mărită să fii ca Sara, să te veselești ca Rebecca, să te înmulțești ca Rachila, veselindu-te cu bărbatul tău, păzind hotărârile legii, ca așa bine a voit Dumnezeu. Domnului să ne rugăm, Doamne, inima sufleții vecii vecilor, pace tuturor, pace de voastră Domnul să le plecați. Domnul să ne rugăm, Tatăl, Fiul și Duhul Sfânt, Trimea, cea într-o sfințită și de opinie și începătoare de viață, o Dumnezeire și o împărăție, să vă binecuvânteze pe voi, să vă dea vouă viață îndelungată, date de fruct bun, spor în viață și în credință, să vă undă pe voi de toate bunătățile cele pământești și să vă învrednicească și de desfătarea bunătăților celor păgăduite, pentru rugăciune prea să ne stăpâne Dumnezeu și așa rog Sfinților, acum și pururile și vecii vecilor. Amin. Slavă ție, Hristoase, Dumnezeule, nădejdea noastră, slavă ție! Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh și acum și pururile și în vecii vecilor. Amin. Doamne miluiește, Doamne miluiește, Doamne miluiește, Părinte binecuvințoasă. Cel ce cu venirea sa în Cana Galilei, Otului împărați Constantin și Elena, ale Sfântului Marelui Mucenic Procopie și ale tuturor Sfinților, să ne miluiască și să ne mântuiască pe noi, ca un bun și de oameni iubitori. Robilor lui Dumnezeu, Vadim și Cristina, dă-le, Doamne, ține bune și nerugate. Domnul să-i păzească, mulți-a trăiască, nora eleta, nora eleta, nora eleta. Binecuvântarea Domnului peste voi toți, cu al său paște, să iubire de oameni, totdeauna acum și pururile și de înființând și punând prima piatră a casei, fiind cununia, noi ne dedicăm total lui Dumnezeu. Deoarece una e să trăim cu Dumnezeu și alta e să trăim fără Dumnezeu. La momentele cele mai importante ale vieții, nouă ne se pare că toți ne-au lepădat. Nouă ne se pare că nimeni nu ne înțelege, chiar și cei mai apropiați oameni, și părinți, și chiar și nănași. Nouă ne se pare că în familie a rămas singură, dar așa ne spune nouă Sfinții Părinți, că anume Dumnezeu ne dă momentele astea, că noi atunci să apelăm la rugăciune, să apelăm la Dumnezeu. Pentru că prin taina coloniei, familiei de la Dumnezeu se dă har. Se dă har de la Dumnezeu, se dă ca un cadou. Și harul ăsta ține mult. Dacă oamenii îl iubesc pe Dumnezeu, nu păcătuiesc, nu la biserică și mai departe viața și o fac cu Dumnezeu. Spune că harul ăsta ține 5 ani. Deci e ca când oamenii se însoară, dar la început e tot e bine. Nu sunt probleme, la rar care sunt probleme, dar de obicei viața merge ușor. Și tătă adună, și financiar, și casă se cumpără, adică totul sporește. E atâta că Dumnezeu a binecuvântat familia dată. Și
Asta și ne arată economia, că noi, chiar dacă azi ne fie greu în viață, să apelăm la Dumnezeu, să apelăm la tainele lui Dumnezeu, să ne împărtășim, să ținem post, și copiii să-i educăm tot în Duhul credinței. Pentru că asta și este roada. Noi azi citind am văzut toate semințiile și toate neamurile de la Dumnezeu au sporit când? Când l-au cinstit pe Dumnezeu, l-au iubit și l-au închinat Lui. Așa și noi, fiind un caz, într-un sat, tot așa a fost o familie tânără și zi de zi erau sfadă, certuri și vecinii sfătuiesc. Voi, plecați acolo, e ca în capătul satului, este tare mătușica și cu moșneguțul, care au trăit tare mulți ani împreună și niciodată nu s-au sfădit. Poate întrebați pe dâns și să vă dai un sfat, cum străiți. Și neavând încotro, au plecat și au făcut asemenea cum i-a sfătuit. Și venind la bărbat, îl întreabă, cum e că viața întreagă ai trăit cu soția și nu v-ați sfătit, v-ați înțeles? Și el spune așa, o zis că eu permanent așa mă gândeam, e când îmi spune ceva și chiar dacă eu în capul meu gândeam, fac altfel, zicem, ei, Dumnezeu întrâns să-mi spune că așa-i corect. Și eu făceam, că așa știu de așa ne bine. Dacă la dânsul spus, da, cum, matale, cum așa nu, e că așa a străit și el, însă, dar eu știam una, că el e bărbat, el e capul familiei și trebuie să-l ascult. Și că așa, permanent, adânșe că se poate numai cu două gânduri bune, cum se spune la barcă, două vâsle sunt. Două gânduri bune, au dus barca până la sfârșitul vieții. Așa și nouă, fraților, că tare nu ne trebuie mult. Numai că cumva trebuie să avem o leacă de stimă față de Dumnezeu, în primul rând, leacă de părinți, de nănași, pentru că azi mulți tineri nici nu iau nănași. Nici nu înțeleg și asta. Trebuie, nu așa ne ghini, mai dacă mai sunt bani, și tot e frumos, eu de nimeni n-am nevoie. Deci ajunge un moment când o vorbă îți ajunge. Când o vorbă bună spune, dragii mei, dai ca vieți o ceea și mergi mai departe. Înțelegeți? Dar nu mi se pare că gata, nu trebuie să ne spărțim, sau noi trebuie să ne ducem să facem bani la Franța. Câte familii s-au spărțit, dar deși familie, că dacă și împreună. La Franța împreună, la Prășăt împreună, înțelegeți? Dar trebuie să fim întotdeauna împreună, ca și familia scriază. Copilul, dacă l-ai născut, nu l-ai lăsat sub gard și zi peste 20 ani și să-l iei. Așa și familia, trebuie să o priezi. Că se numește că familia e biserică. E că e biserică, trebuie permanent încălzită, cu rugăciune, cu un cuvânt bun, vezi să facă mâncare, tu să-i aduci trebuie ei și are el nevoie și nu poate el să facă. Că vezi cum Dumnezeu așa o rânduit, de obicei așa și este. Bărbatul e firea puternică, femeia e firea slabă, dar nu fizic, dar sufletește. Și Domnul trebuie să o susții. Invers, ți-e greu, e obosit fizic. El trebuie să vii, să caute de tine. Dar armonia asta, dragilor, se dă atunci când oamenii merg cu Dumnezeu înainte. Și sunt bucuros pentru voi. Dumnezeu să vă întărească, să vă binecuvânteze, că bogăția nu e și, de exemplu, noi ne imaginăm că chiar ceva nu ne ajunge azi. Bogăția e înțelegerea. E înțelegerea și Dumnezeu în familia noastră. Dumnezeu să vă binecuvânteze, să vă păzească și, desigur, să vă înmulțească familia. Că sensul familiei și ei urmașă. Dumnezeu să vă întărească. Amin. Dar acum să mergem la o fotografie în fața Hristovului. Народы приветствуют нашу кинопромышленность. Уважаемые гости, от имени Моники торжества большая объединительная просьба всем занять места, забрать на столом. Итак, от нашей с вами марш, за стол, шагом марш.
Stimați prezenți, din partea domnului cel mare, Cercina, este mai recomandit cu toții să împleăm paharele și să le ridicăm pentru tine soție primul pahar. Azi ne estimăm împreună pe dânsii și să le facem așa o seară frumoasă și să trăiești împreună. Дай Боже. Sănătate. Дай Боже счастья. Și amar, să ieși din masă să îngrușească. Serviți pentru tine și iese cu masă. Vreți doar mă.
Режимай будет перевязывать староста. Давай. Все приготовятся, старосты вяжутся. Thank you.
багато довше серди, але що село столиців серед невеселі. Підробляти єврі, Тагару, нас іспагав ведовши серди, нас іспагав ведовши серди. Суща поезда снова вошла она, улыбнулась из окна, поезд рвала ее след, лишь рукой помахал ей в ответ. Волосы светлые, костюмы темные, а глаза небо без новостей, улыбки весна.